că s-o mai plăcea, dar mi-a plăcut de una. Mă duțin și eu, era să bec. Vreau să iau de aia apă sfințită. Ai chiasmă. Când o văd pe una că aici începul la lui Iisus Hristos. Și era gaciuiei care spune. Control mai nu! Păi vreau curățul. Uite, păi sucea pula lui Iisus Hristos. Deci era icona lui Iisus Hristos. Cu costumul până la șolduri. Ghici unde îl pupă aia. Chiar la șolduri. Se învățase. Nu la tălpi. Că ar fi altfel ar fi pupă pe pământul. Tatile ar fi fost mai jos, nu? La pură. Și eu zic, băi, vezi ce face gatica ta? Ieși, Heri! Ăla-i plăcea. Las-o să se antreneze. Ce te bași tu? Și chiar, bă, ce mă bag eu? Păi, nu se pupa acolo Iisus Hristos. Dacă el pupă frunte, obraj, pe guriță. Nici pe guriță. Ia-l pupa pe pulă. Și era original. Băi, da, tipa chiar plânge. Cred că știu ce s-a întâmplat cu ăștia. Sunt din gașca lui Sorba ăștia. Cred că a păcătuit. Cred că i-a plăcut de un prieten al lui ăsta. Că ăla i-a fost. Era foarte tânăr, ăla era foarte tânăr, ăla era foarte religios. Era religios cu laptop, la fel ca mine, știi? Dar nu mai sunt chiar așa obsedat de laptop. Tot știu să programez mai multe limbaje, dacă vreau pula mea, să învăț un limbaj într-o zi. Deci, sunt geniu, bă! Ăla era un lebar. Și era bar, aș fi zis și e bar. Dar nu, eu sunt gen. Și mă înțeleg doar cu gen. Cu Corina Chiină, cu Ioana Bărboi. Cu astea, știi? Mă răz. Și cu oamenii obișnuiți mă înțeleg, dar fiecare cât cu caracter. Dar, băi, deci am văzut în biserică ortodoxă cum se suge pula lui Iisus Hristos. Îmi pare rău, băi. Îi zic lui ăla, băi, am văzut-o la spitalul nebun pe una care o chema Maria Magdalena. Am întrebat-o foarte cum te cheamă. O simpatică. O, ce frumos ești. Cum te cheamă? Maria Magdalena. O, ce nume minunat. Și-mi plăcea de ea. Aia îmi plăcea de ea. Nu mai puteam, dar a venit o asistentă imediat. Vă rog, ieșiți afară! Credeam că m-am făcut cu Maria Magdalena. Aveam ce plăcut. Numai că, bă, n-am rădut cu știe ce s-au venit în total. Ăștia nu știu cât mă știe. Câțiva da, câțiva nu. Când la spitalul de nebun. Am ștanga cea mai mare! De-aia îmi place de când să mă duc acolo. Am o dată bani, cred că mai mă duc așa pe-o bani. Ăla. Mă port ștanga pe acolo. Sunt Titu stilul lui ăla. Băi, Titu stil să n-apăr pe acolo de te pula mea. Cum adică mie să n-apăr când apar eu. Apar și tu altă dată. Băi, fii atent că s-ar fi nebunii din aia și te pupă pe pulă. Uite, de aici scris să vină Titu Stil. Fii atent că se uită pe site-uri religioase și site-uri porn. Când îl vede pe Titu Stil, că e și frumos. Ala. Vine eu, go Titu Stil. Pleacă-mă cu ștanga ta de aici. Aia.
să dă-mi o pârghie și îți ridic tot pământul. Ce problemă ai zis? Nu știu, parcă Arhimede sau nu, Arhimede era cu, cu drojdia, cu fluidele, nu? Parcă ăla făcea băieșe și stă pula goală. Evrica, uite pula! Nu. Cu, chiar așa? I-a venit ideea că făcea baie. Păi acum pula, așa. Era ținută în picioare, făcea și el baie pe la pula. Și a ieșit în pula, și a tras o robă de aia grecească pe el, dar tot în pula goală era. Și a luat-o păstăți de nebun. Chiar așa spune legenda, că a luat-o păstăți și urla, Evrica, Evrica, Evrica. Și toată cetatea zicea, gata, Arhimede a găsit. Ce și-a găsit pula cu mâna. Până acum căuta prin chiloți, pe robă, până alea. După aia a explicat Arhimede, băi, nu că nu mi-am găsit pula, mi-am găsit pula. În fiecare noapte îmi găsesc pula, de fiecare dată. E de fiecare dată. Dar acum am găsit o lege. Era încă o lege, mamă, să fac pula, să o băgăm la Constituție. Nu! E lege originală. E doar pânc, pânc. Era că n-aveați ochi și nu vedeați. E de bâl de bâc. Și că mă duc acolo. Apar așa. Că Antonio Banderas. Ah, fata. Ah. Ești exact. Afectat. Mai pot în corazonul meu. Wow. Și ceea ce să fac? Îmi face pentru sânul meu. Ce? Pune ceva pe gândul tău. Pe gând? Cât că când să zica moldovești. Să ni pupi în cur. După aia, dragoste ciur. Mi-e place să ni pupi în cur. Și tu vrei să plove cu tine? E. Dar întâi să ni pupi în cur. Ca să văd că să nu văd. Să mă iei pe la spate. Da, că mă iei pe la spate cu zile toate. Câte? Două. Mie îmi bași 42. Îmi bași două. Direct între buci. Să ai un cubicur. Și eu zic, la fel ca o blondă care vin de Dacia. Ia Dacia! Cum dai tu pe YouTube așa ceva? Nu crezi că învață copiii și prostii? Da, ei învață și de la copii. Învață și de la prostii. Ce problemă? Ai bine să știi. Că dacă știi, știi de ce se ferească. Dacă nu știi, o să crezi de asta.